întreabă cum mă bat eu. Alexia, cum te bate mami? Cum te bate? Na, na. Au. Da, pasă și apasă și țipă. Au. Mă doare Alexia și pe mine, la coastă. Acum la coastă e mă. Nu vreau să bagi mâna în buric. Știu că așa faci mie. Și apasă. Ia ridică-te tu și lasă buricul tătuțul în pace. Mă doare Alexia. Ia are ce are cu buricul. Hai, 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 stai acolo, stai acolo. Cu asta mea, Alexia. Cu asta mea. Îți dau nana? Nana? Au, au, au. Așa faci și mie când mă trage de păr. Ce făcut e? Îți dau nana? Nana? Cum te bate mami, Alexia? Cum te bate? Așa-ți dă mami? Na, na? Na, na. Și cum zice mami? Nu-i voie, nu? Nu-i voie, nu? Nu-i voie? Nu, nu. Nu, da? Nu-i voie, nu? Na, na, na. Cum te bate mami? Ia zi. Na. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Face mimă. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Hai să fac. Vai, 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 vai. Alexia? Aoleu, aoleu, aoleu. Aoleu, aoleu. Aoleu, aoleu. Și tu acum, ia, tu cum faci? Aoleu, aoleu. Aoleu. Au! Au! Hai, gata, dă să faci. Ia fă pa, Alexia. Cum faci fata pa? Ia zi, pa, pa, pa. Pa. Ia zi tataia. Zi tataia. Tataia. Ia zi, mama, mama, mama. Papa? La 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 la. Papa.
Mai pune mâța. Ia, la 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 la. Da, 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 da. Râde și ea. Au. Hai, gata, oprește.